Bine ați venit în Paros! Acesta este un vlog de călătorie care te va ajuta să te decizi dacă aceasta este destinația de vacanță pentru tine. Calimera! Asta este, s-a întâmplat accidentul respectiv. Este și mai bună decât mă aminteam. Așa vreau și eu pe măcar când ne căsătorim. Valorile uriașe. Ea are 99 de uși vizibile. Am nisip în șlapi și pe picioare, pentru că picioarele sunt șlapi. Îți zic eu sigur că alea nu erau vestici. Doamne ferește! Bună dimineața cu ziua 2 din Paros, din Parichea, terasa noastră frumoasă. Am stat ieri aici și vreau să vă zic că ne-am luat de la magazin niște gogoși din alea unsuroase, așa știți, din alea făcute în ulei deep fried, foarte nesănătoase cu zahăr. Ne-am luat iaurt grecesc de la magazin pentru că este ca smântâna noastră, e foarte gras. Bine, avea 5% grăsime, adică nu era cel mai gras pe care îl puteam găsi, dar totuși era foarte thick așa. Și cu dulceață de cireșe ne-am luat și ne-am simțit de parcă am compus papanași. am văzut cum pleacă vapoarele pe mare noaptea și am zis lui Andrei cât de frică mi-ar fi să merg cu vaporul noaptea pe mare, mă refer. A fost o seară foarte reușită. Chiar aici este plaja Livadia, deci chiar aici este fâșia aceasta de plajă. Este una dintre plajele orașului, dar cea mai bună este Marcello, la care o să mergem și noi mâine. Sunt gata, mergem! Plecăm de la cazare, plecăm târziu, la ora 10, dar ne-am odihnit, suntem fresh și cu chef de descoperit. Așa că asta e tot ce contează, să mergem! Vamos a la playa! Oh, oh. Let's go! Astea-s grecești? Da. Parcă-s turcești. Se vede că le-a plăcut turcii. Astăzi mergem către Nausa, o să ne plimbăm și o să descoperim întreaga zonă. Dar mai întâi mergem către Colimpetre, este o plajă celebră aici în Paros și vreau să o vizităm și noi. Da, știu aia. Am zis că e retim, nu? Ia. Deci nu pot să cred, am ascultat până acum melodii grecești, dar care sunt de fapt românești. Asta e toată viața mea. Ia să vedeți. Am ajuns în parcarea de la Colimpetre. Și am ajuns la Colimpetre, este o combinație interesantă între plajă cu nisip și plajă cu pietre. Formațiunile acestea stâncoase sunt cu adevărat spectaculoase. Problema e că bate vântul tare de tot, adică nu așa. Și când îți vine o rafală din aia de nisip în față, nu mai e distractiv. Vedeți ce gol e? Pentru că nu prea e vreme de plajă. E cald, sunt 26 de grade, e 10 dimineața, 10 și ceva, dar bate vântul tare. Și acum, la doar câteva minute distanță cu mașina, mergem către o mănăstire foarte frumoasă, este instagramabilă, artistică. Cred că o să bată foarte tare vântul, dar vreau să mergem să o vedem pentru că mi se pare cea mai apropiată versiune de cele din Santorini pe care le-am văzut, deși să știți că sunt foarte multe biserici în stilul Santorini pe aceste insule, și în Naxos și aici. Bate vântul incredibil astăzi, sunt 77 de km la oră maximul. Și am ajuns, dar cred că o să bată prea tare vântul cât să mă auziți. Se numește Mănăstirea Sfântului Ion de la Deti. Este foarte, foarte frumoasă, stați să o vedeți.
plaja Mănăstirii. Este tot așa o plajă foarte iubită de oameni pentru că este cumva în acest golf. N-am putut deloc să spun nimic la mănăstirea respectivă pentru că bătea prea tare vântul. Acum mergem către Nausa. Ați văzut, cadrele sunt spectaculoase la această mănăstire. Pare că este scoasă din uz, pare că nu este folosită sau se fac lucrări de reabilitare, una din două, dar chiar e foarte frumos de mers și chiar și atunci când e așa de vânt. Bună ziua din Nausa! Am ajuns după un drum foarte scurt, foarte scenic, marea arată senzațional, așa turcoaz. Păcat că sunt așa valori, pentru că nu cred că o să putem să facem baie astăzi și eram pregătită, aveam costumul de baie, dar chiar nu cred că avem cum să mergem. Totuși vom merge să explorăm orașul. Toată ziua îi este dedicată acestui oraș și abia aștept să-l cunoaștem. Mergem acum către port, acolo sunt foarte multe locuri de văzut. Măcar aici suntem pe străduțile astea, nu mai bate vântul. Dar mergem din nou la port și știm ce o să fie acolo. E gol pentru că, ce să vedeți, bate prea tare vântul, dar... Și am ajuns și la faimosul Linardo, acest bar, deși acum este... Thank you so much, Evharisto. Deși acest bar este acum închis, pentru că, vedeți, sunt valuri și e 12 ziua. Bine ați venit la Linardo. Aceasta este una dintre cele mai instagramabile locații din Paros, din Nausa, dar nu știu dacă mă auziți. Mi-au dat valul. Mi-au dat cu valul în ochelari. Și acum mergem să luăm prânzul, când e foame. Mergem la Pita Frank. Sună bine, da? Deci vreau să vă spun că n-am putut deloc să vă spun nimic în tot orașul, pentru că bate foarte tare vântul. Ce? Vreau să vă spun că n-am putut să vă spun. N-am putut deloc Jocuri să vorbesc. de cuvinte. Nu, n-am putut deloc să vorbesc, pentru că bătea vântul și ar fi fost inutil. Aici s-a deschis la ora 12, noi eram aici la 11:58 și până la 12:02 s-au umplut toate mesele. Deci eu îmi dau seama că ăsta este un semn bun. Ne-am luat clasic, pită, adică gyros cu porc și niște pork skewers, adică ați văzut, frigărui din acelea cu carne de porc. Și o să mâncăm, zic eu, foarte bine, având în vedere cât de repede s-a umplut aici. Mai apoi mai avem de descoperit orașul Nausa, deci rămâneți cu noi. Și a ajuns gyrosul. Acestea sunt pork skewer, costă 2,5 euro bucata. Cartofii sunt cam scumpi, 5 euro, dar am mâncat deja de mult timp în ei. Tzatziki cam 4-5 euro peste tot. Și aici ai gyrosul meu. Cele mai bune înghețate din viața mea sunt acestea, Magnum Sandwich. Am mâncat anul trecut în Skiathos pentru prima oară. Nu le-am găsit decât pe insule. Sunt senzaționale, deci sunt, credeți-mă, divine. Stați să le deschid să vedeți. Deci așa arată. Păi, da, ce mă lupt cu ea. Deci credeți-mă, senzațională, 10 din 10, este și mai bună decât vă aminteam. Uitați ce plin este, stau și oamenii pe laterale ca să aștepte să intre, dar chiar e bună mâncarea. Am dat 25 de euro pe tot ceea ce ați văzut, deci este și un preț foarte bun.
vei afla ce glumă am făcut. Am luat o cafea din asta grecească. Cafea amară, nu? Amară, de zici că e fiere, e fredo. De-aia rece. Aia e amară. Regret nespus decizia de a nu pune zahăr. Ea te-a întrebat dacă vrei zahăr. Da, da, eu. Stai să zic ca ei. Cheers! Zi, nu e nașpa? E amară rău. Ce-i cafeaua? Nu! O altă biserică tip Santorini la care am vrut să mergem. Și acum mergem către plajă, după ce am vizitat orașul Nausa. Plaja Santa Maria, dar vedeți sunt valuri, o să fie probabil destul de friguți. Dar noi mergem să încercăm, că, na, ne băgăm și noi în apă, uite. Ne băgăm și noi. Am ajuns la plaja Santa Maria. Este foarte aproape de Nausa. O să încercăm să ne băgăm și în apă puțin. M-am lovit foarte tare în apă, am încercat să intru în apă și nu se vedea, erau valorile uriașe, te izbeau foarte tare, părea că este doar de nisip, dar erau pietre uriașe foarte ascuțite în apă și mi-a dat sângele foarte tare, m-am rănit în ambele tălpi și am căzut în genunchi de la valuri în piatra respectivă, ca să mergem acasă. Am ajuns la unul dintre simbolurile orașului Parichia. Este vorba despre Biserica celor 100 de uși. Are o denumire foarte interesantă și vreau să vă spun legenda din spatele său. În primul rând, se zice că această biserică, ea a fost construită în secolul IV după Hristos, deci vă dați seama cât este de veche, în anul 300 și ceva, și atunci au decis ei să-i dea această denumire pentru că ea are 99 de uși vizibile și a 100-a ușă, care acum este invizibilă, va deveni materială, va deveni vizibilă, palpabilă, în momentul în care, pregătiți-vă, Istanbulul va deveni din nou un oraș creștin. Mie mi s-a părut foarte interesant pentru că preluăm așa informația ca un dat. Eu m-am născut și știu că Istanbulul este un oraș musulman. Nu m-am gândit la faptul că oamenii care au construit această biserică au prins Istanbulul drept Constantinopol când era creștin și toată această istorie. De asta acest loc este cu atât mai impresionant pentru a putea să facem restul turului, deci intrarea în biserică a fost gratuită, dar pentru a vizita și restul curții și muzeul bizantin a trebuit să plătim o taxă mică, zic eu, de 3 euro de persoană și puteam să plătim atât cu cardul cât și cash. Și haideți acum să vă arăt în continuare cum arată acest complex parohial. Haideți! Este și un muzeu bizantin și o să regăsim diverse teme religioase aici. Ce frumoase sunt! Ce frumos sunt lucrate! Ce m-a speriat de fata aia că am văzut-o. M-a speriat rău. Aici chiar nu m-am așteptat să fie așa. Hai că e tare, zi! Hai, cred că e cea mai mișto biserică pe care am vizitat-o. E interesant. Nu? Da, noi n-aș putea merge ventilatorul. Da, e cald. Uite, aici făceau putezul. Vezi, în asta, în formă de cruce. Păi e mai specială decât ce avem noi în zilele noastre. Asta cred că chiar e cea mai mișto biserică în care am fost vreodată. Ai văzut altarul aici? Ce
tare e. N-am văzut niciodată altarul cum arată. N-ai voie. Tu ai văzut? Are și icoane. Mi-a plăcut enorm această biserică. Chiar vă recomand să veniți aici. Este excepțional. Biserica mea ortodoxă preferată. Andrei, așa vreau și eu pe măgar când ne căsătorim. Uite ce tare e pe măgar! Așa e. Extrem de șarmante aceste bisericuțe. Ne continuăm plimbarea prin Parichia. Au și ei morile de vânt. Suntem chiar la port aici. Noi de aici o să plecăm către Atena mâine seară. Uitați ce frumos este. Am mai văzut mori de vânt și în Rodos. Și acum mergem către castel, pentru că da, și aici în Parichia este un castel franchiș se numește. Vreau să vă zic că mi-am luat ca un fel de compot de cireși din ăla rece, așa cum îmi făcea bunica, cu lămâie, acrișor, așa, e foarte bun. Ah, asta nu m-am așteptat. La fel, șarmant, vedeți cum este pe jos. Așa este. Foarte frumos peste tot pe această insulă. Fiecare magazin este atât de bine gândit și estetic ca să atragă turiștii, ador. Ce frumos e. Tovarăși, da. Am găsit șotron grecesc. Da, pot acum, după accidentul de astăzi de la plajă, pot. Ce priveliște am găsit? Ce o să vezi? Ce frumos e, nu? Deci priveliștea este chiar lângă această biserică. Vă las locația. E superbă! Câteva informații interesante și utile despre experiența noastră pe insula Paros. Foarte multă lume recomandă să stați în Naousa, să aveți cazarea acolo. Noi am avut-o în Parichia și vă zic sincer, nu regret absolut deloc. În Naousa, deși mi-a plăcut foarte mult, nu este așezarea mea preferată de pe insulă. Este într-adevăr o stațiune super frumoasă, super aerisită și drăguță, dar având în vedere că are acest decor super estetic, atrage foarte multe persoane care vor să-și facă videoclipuri, poze și eu sunt printre ele, le înțeleg, dar mie nu-mi place să stau fix în acele zone super aglomerate, super turistice. Îmi place mai mult să mă plimb în zone mai relaxate și dacă vă luați mașină, eu vă recomand pentru prețuri mai accesibile atât la cazare cât și la mâncare să stați în Parichia. Este un drum de jumătate de oră maximum până în Naousa și asta este a doua chestie pe care voiam să vă spun. Insula în sine este foarte mică. Noi am cheltuit extrem de puțin bani pe benzină. Mâine va trebui... astăzi chiar. Astăzi o să trebuiască să facem plinul la mașină ca să o predăm cu full și o să vă zicem exact cât am dat pe benzină, dar eu cred că mai în jur de 20-30 de euro. Deci o sumă foarte mică pentru că este o insulă extrem de micuță, în sensul în care ne uitam ieri cum ajungeam de pe parte pe alta a insulei și ajungeam imediat. Nu era deloc dificil, făceam 7-10 minute de la un punct la celălalt, deși păreau destul de departe pe hartă, dar este insula foarte micuță. Așa că o mașină este foarte convenabilă, puteți să ajungeți în toate punctele în care vă doriți, extrem de ușor, de rapid, insula mică, are drumuri bune și eu zic că este cea mai bună modalitate de transport, mai ales după ceea ce am trăit pe insula Naxos. Am făcut insula
pe lung în 32 de minute, parcă. Exact, pe lung. Deci este extrem de micuță și de ușor de vizitat și de explorat. De asemenea, referitor la mașină, noi am avut o experiență pozitivă până acum cu cei de la Stefanos, chiar dacă a fost incidentul de la început, cel cu mașina în care v-am zis că avea o mașină pe care noi o rezervasem, nu avea o roată umflată. Asta este, s-a întâmplat accidentul respectiv cu clientul dinaintea noastră, nu au cum să anticipeze acest lucru, dar am fost mulțumită de serviciu și dacă este totul în regulă și acum la predarea mașinii, o să vă las de știre și vă și recomand până la capăt. Și acum ne vom mai continua așa plimbarea la pas prin oraș, să vă arăt așa puțin din Parichia. O să vedem și unde luăm cina în seara aceasta, parcă nu mai pot mâncare grecească, parcă după 5 zile deja... Dar o să vedem și vizionare plăcută în continuare. Sunt o grămadă de biserici de genul ăsta în oraș. Mi se par mai multe decât în celelalte pe care le-am vizitat. Acum ne plimbăm prin centru. Este foarte aerisit, având în vedere că este duminică, ora 7:20. Mai sunt zone mai aglomerate, dar nimic foarte obositor sau prea mult. Mi s-au părut ambele insule, atât Naxos cât și Paros, foarte liniștite, raportat la cum a fost, de exemplu, în Rhodos, a fost mai agitat. Dar Nausa este mai aglomerată, la fel și Lefkes, aici în Paros. Naxos e genul de insulă unde parcă ești numai tu, parcă ți-ai închiriat insulă. Nu simți deloc aglomerația acolo. Măi, dar un coș de gunoi n-am găsit în Grecia. Deci așa ni se întâmplă mereu, pur și simplu. Dar aici, pe insule, nu este nici măcar peste o oră unul. merg cu ele și nimic. Deci nu e nici măcar un coș. Ce mă sunt? E cam scumpă pizza, dar noroc că aveau review-uri bune. Am venit pentru că aveau multe review-uri. Deci am ajuns într-un loc cu pizza scumpă, dar are review-uri bune. Cea mai ieftină margherita costă 12 euro, deci 60 de lei. Și sunt pizze până la 26 de euro. Dar noi o să ne luăm ceva mai basic, adică ceva pe la 16 Uite, euro. 36 e cea mai scumpă. 36? Sau ultima de jos. Nebunie, da. Noi o să ne luăm pizza la 16 euro. O să ne luăm două pizza, zic eu, foarte bune. Și să vedem. Dacă asta a fost nebunia noastră, las că de mâine revenim la Iros. Am ajuns la bășeală, fără să vrem. Am ajuns grav. Aici se degustă vinul, i-a adus cei de la masa de lângă noi. I-a pus așa, cam atât, i-a pus vin. Era făcut așa, cu paharul, a mirosit, apoi era mai făcut și apoi a gustat puțin, dar foarte puțin, așa, doar... Apoi nu știu ce s-a mai întâmplat, că nu stau mai cu ochii la el să mă uit, dar o să mai uit și revin cu alte informații. Arată superb pizza. Musca. Așa, de ce mi-am luat atleta? Serios, chiar atleta? Mor. Arată foarte bine. Ciuperci, porcini cu brânză. Ia uitați pisica cum a venit. Ia uitați pisica cum a venit. Tu n-ai porcini, eu am porcini. Tu ai porcini? Ai champignon, uite. Ce bine arată la tine. Cred că de fapt ai luat o decizie foarte bună, să știi. Am mai mâncat pizza din asta și îmi plăcea în Italia, cea că are conținutul ieșit, gen de la cărnați. Ia uitați, limbajul iubirii noastre, jumătate tu, jumătate eu. Tot timpul facem așa și este cel mai bun. Ia uitați cine a venit aici, un mic Garfield. Vreau să vă zic că sunt foarte bune ambele. Cred că îmi place mai mult asta, atleta, dar și asta e foarte bună. Adică asta aș da 9 și asta 8,5. Chiar sunt foarte bune. Și pentru colecție, cam scump aici, e 8,50 euro și mititică, da? Frumoasă asta biserică. M-a impresionat, mi-a zis Andrei că aici era nivelul pământului. Nu mi-am dat seama, m-am gândit că așa au construit ei să fie astea înalte. Dar de fapt acolo era solul pentru ei, nivelul 0. Și acum mergem repede la benzinărie ca să alimentăm și după aceea la un AB, la Mega Image, să ne luăm ceva de băut pentru diseară pe balcon. Și mâine o să fie o zi drăguță de relaxare la o plajă foarte cunoscută de aici.
Dar hai să vedem cât am cheltuit, câtă benzină trebuie să punem. Gata, avem confirmarea. Pe benzină am plătit 18 euro. Am văzut tot ce ne-am dorit. Am văzut 3 sate, adică 2 sate și un oraș, pe lângă Parichia. Am mers la plaje, am făcut tot ce ne-am dorit. A fost foarte ok, e foarte mică insula, recomand cu mare căldură. Mașina 110 euro cu totul inclus, depozit inclus, și 20 de euro, 18 euro benzina pe toate zilele. Și era să uit, benzina costă 2 euro pe litru. Am predat mașina și a fost totul în regulă. O predare foarte rapidă și eficientă. Mâine o să fim și noi acolo pe feribot, mă ia deja melancolia. A fost frumos aici pe insule, în Ciclade. Cu siguranță la anul o să venim din nou, tot în Ciclade, numai că pe alte insule. La anul vreau să merg pe orice insulă, n-am auzit niciodată de ea. Vreau să merg exact pe insulele cele mai puțin cunoscute, ca să am parte de cea mai autentică experiență grecească. Și aici, în Ciclade, mi-a plăcut foarte, foarte mult. Bună seara! Bună seara! Cum ți s-a părut mașina, din perspectiva șoferului? A fost foarte ok, am avut un Kia Picanto, nu știu ce motor, probabil motor 1 sau sub 1. A fost varianta automată, era destul de nouă mașina, am văzut că avea vreo 9000 de kilometri doar. Și cum ți s-a părut să conduci aici, în Paros, comparativ cu celelalte insule? Păi în Rodos a fost mai nasul, că era foarte aglomerat în oraș. Aici a fost foarte ok, adică nu a fost aglomerat. Aici a fost, cred că, cea mai ok experiență cu mașina. Normal a fost de condus, exact. Da. N-am avut incidente, totul a mers bine. Am mers să ne luăm cafeluță de jos, cafeluță, și mergem pe balcon. Nothing beats a Jetsu holiday. You can save 50 pounds for a person. That's 200 pounds for a family of 4. Ultima zi în Parichia, în Paros și pe insule în Grecia. În seara aceasta mergem cu feribotul acasă, în Atena, adică mai stăm o zi în Atena și poi mâine mergem la București, la pisica noastră grasă și frumoasă. Avem feribotul de seară la ora 7 seara, deci avem timp astăzi să mai mergem la o plajă, pentru că am vizitat tot ce ne doream să vizităm. Și o să mergem la plaja Marcelo. Uitați-vă câți oameni stau la coadă ca să intre pe feribot. Crazy! Am barca acum către Marcelo, așa este cea mai bună modalitate să ajungem, de la Boat and Beaches. Pentru că este în continuare vânt aici în Paros, au zis că nu merg bărcile până la Marcelo, așa că o să mergem pe jos, sunt 3,7 km, dar nu mergem până la capăt. Vedem toată coasta așa de plaje și vedem la care beach bar ne așezăm. Deci cât costă șezlongurile? 20. 20? E bine. Un frape aici cu înghețată costă 6 euro și șezlongul 20. Știu că v-am mai zis. Am fost în apă, e foarte ok. Acolo unde vedeți că e albastru închis sunt alge, dar pot să fie evitate, sunt niște culoare drăguțe. Ce drăguță e cartea asta, e despre gândirea pozitivă. Am murdărit-o acum la plajă, din păcate, dar este despre gândirea pozitivă, despre mișcare, despre bucuria de a fi în natură și de a lucra pământul. E foarte, foarte frumoasă, mă face așa veselă, e o carte light, nimic spectaculos, dar te face fericit. Gata, am terminat plaja, este ora 4, mergem să mâncăm ceva. O ultimă masă grecească pe insule. Mi-e foame și oamenii ăștia mă lasă prea mult să aștept. Aș mânca niște fructe, dar nu știu cu ce apă să le spăl. Am nisip în șlapi și pe picioare, pentru că picioarele sunt șlapi.
Am venit aici la Pepe Souvlaki și acestea sunt prețurile. Asta a fost prețul pe care l-am plătit și în Naxos și în Paros pe Iros. Am plătit 4,5 euro peste tot. Și în mod normal atât costă și aceste frigărui de carne, 2,5 euro. Și cam acestea sunt prețurile destul de standard, adică un tzatziki 4-5 euro, cam așa a fost peste tot. Ăstea la farfurii costă 13 euro, 12-13, cam așa. Ardei un plus, dar fără carne. Mare țeapă ce mi-am luat. Sunt bunuți așa, dar nu se compară. Nu prea a meritat aici masa. A durat foarte mult servirea și înțeleg de ce au un review mai mic pe Google. Dar erau multe restaurante închise. Pe asta chiar nu prea îl recomand. Gata, mergem către port acum. Mergem să ne îmbarcăm. La ora 7 avem feribotul. Vom face tot așa 4 ore, mai puțin, cam 3 ore jumătate până în Atena. Am înțeles că ieri a fost o situație excepțională, de asta am prins noi atât de aglomerat dimineață. Nu au plecat toate vapoarele din port, adică au fost foarte mulți oameni care nu au putut pleca din cauza vânturilor. A bătut foarte tare vântul ieri, inclusiv cu 77 de km la oră. Deci acum noi suntem norocoși că nu mai este așa. Putem să plecăm liniștiți. Vedeți biserica de ieri. Mergem să vă arătăm cum este clasa business la Blue Star Ferries, pentru că ne-am luat business tura asta să vedem cum este. Dacă merită să am o diferență de 20 ceva de euro. Am plătit un plus, cam așa. Eu cu biserica frumoasă. Doamne, mor de dragul bisericilor ăsta, jur. Sunt prea frumoase. Mamă, ce m-am enervat pe că... Oamenii au fost îngrozitori. Ei au fost ok ăștia, au ajuns la timp, adică... M-au împins, ne-au făcut... Bă, s-au băgat, zici că au luat o razna când au văzut acolo că trebuie să ne scaneze etichetele. Mă, dar nu se mai ținea cont de nimic, deci se împingeau toți. Le-am făcut semn să treacă, că nu mă interesa pe mine să urc cu 2 minute mai devreme. Mă, dar scanasem biletele pentru mine și Andrei și Andrei nu putea să treacă de niște muieri. Când am urlat odată la ele să stea... Dar și omul ăla le-a zis, ăla care a scanat biletele, tot făcea semn să trec. Niște muieri nebune. Dar nu aveam cum să trec, efectiv. Mă, așa ceva, bă, bătrâni și nebune, mă. Da, m-am enervat atât de tare încât îmi vine să plâng din ele, pur și simplu. A fost cea mai proastă experiență cu feribotul. Acum suntem la clasa business, unde nu ți este bilet alocat. Te așezi unde poți. Hai că te-ai și luminat la față acum. M-am luminat la față. Mai fac și riduri, adică. Ai fruntea luminată. Hai să mă mai liniștesc un pic și să vă arăt cum este pe aici, la clasa business. Dar mai ok a fost cu Seagets, adică Seagets alea... Mai mare bălângăneala, da? Doar au fost și puțini champion. oameni, mă, de aia, au fost puțini oameni. Aici au fost foarte mulți. A fost și procesul mai civilizat, procesul de intrare a fost mai civilizat. Cei de la Seagets au fost mai organizați, ăsta e adevărul, ne-au pus pe culoare, ne-au pus altfel aici. Da. Era la grămadă și eu îi lăsam în față, dar ei tot voiau să se bage, adică oricum ar fi când a ajuns rândul meu. Au început să se împingă ca niște nebuni. Deci aici stăm noi. A trecut o oră deja din călătorie. Așa arată spațiul. Totul e foarte, foarte ok. Ne ținem bagajele cu noi. Mi-am luat să citesc ceva. Un suc a costat 3 euro. Haideți să mergem să mai descoperim. Sunt câteva diferențe fundamentale față de Seagets. Au și aici bar. Da, aici te și servesc la masă. Și așa arată cabina. Sincer, după ce am dat o tură, mi-am dat seama că noi avem, cu siguranță, cea mai bună priveliște. Să văd dacă pot să mă duc sus. Am să vă zic de asemenea o altă diferență pe care am remarcat-o la nivelul internetului. Aici ei folosesc, ce fel de rețea ai zis? Mă uit imediat, că nu am reținut. Ceva de Norway. Space Norway Satcom.
Deci ei aici folosesc Space Norway ca rețea pentru a transmite internet pe barcă. În schimb, ceilalți de la Seajets, pe care sincer îi prefer, foloseau Starlink și este și o diferență de preț. La Seajets costa 3 ore, costa 3 euro internetul și mergea excepțional, nu era nicio diferență de ce poți să folosești, ce nu poți să folosești. 100 și ceva de mega pe secundă Mergea foarte bine, adică nici nu simțeam că ești, nu simțeai că ești barcă. 8 mega upload. În schimb aici este 1 mega upload, este foarte slab și gândiți-vă că sunt abonamente de 5 euro. No, este 1,8 maxim 2 download și 0,5 maxim 1 mega upload. Și gândiți-vă că genul acesta de abonament costă 5 euro pe 12 ore, adică destul de mult raportat la celălalt și nu are posibilitatea de streaming, deci fără YouTube, fără Netflix, platforme de difuzare. Dincolo aveai 3 euro pe 3 ore sau alte pachete mai mari, bineînțeles, dar mergea excepțional Starlink-ul, adică e foarte frumos în schimb cum e așa cu măsuțe, adică faptul că are fiecare măsuță și poți să-ți ții bagajele, ceea ce la Seajets, la clasa business nu era. La clasa business, sincer, semăna foarte mult cu cea a economii, dar mi-a plăcut mai mult organizarea la Seajets, mult mai mult. Mergem în Atena, deci vă mulțumesc foarte mult că ați vizionat acest vlog. Îmi pare rău că am fost așa de supărată la final, dar nu e vina mea, e vina grecilor. Nu se știe ce... O să vă invit să vizionați și videoclipul din Atena pentru continuarea poveștii și cu mențiunea că vor urma multe alte aventuri interesante. O să încep vlogurile și sezoanele sau o să le continui din Portugalia, Bruxelles, Bruges, Amsterdam. O să avem mai multe episoade de genul acesta, așa că vă invit să vă abonați, să-mi lăsați în comentarii care a fost părerea voastră despre acest vlog de călătorie și dacă v-a plăcut, dacă ați rămas cu ceva, dacă vi s-a părut ceva mai interesant și vacanță frumoasă pentru că este sezonul estival și toată lumea merge în vacanță. Dacă aveți orice întrebare, scrieți în comentarii. Doamne ferești! Pentru a vă da și feedback-ul referitor la business, da, sunt condițiile ok, am stat numai noi doi la masă, noi ne-am luat cea mai scumpă opțiune de business, dar sunt foarte multe altele mai ieftine, care poate au ele un scaun sau o masă mai ieftină, dar tot stați doar 2 persoane sau 3 la masă și pe lângă asta sunt mult mai aproape de ieșire. De la clasa business pe până am coborât noi de sus, adică nu mi s-a părut că a meritat. Cât a fost de greu să urc și cât a fost de greu să cobor ca să stau acolo sus. Poate odată în viață și atât. În rest, cu siguranță mi-aș lua astfel încât să fiu cât mai aproape de ieșire sau cu Seajets, pentru că cu Seajets l-a dus către Naxos. Se fac așa cu Seajets. Valul. Acolo sunt, da, dar dacă stai jos nu e așa de rău. A fost nasol că am coborât la capăt de linie în Pireu și a coborât toată lumea, s-a golit efectiv vaporul și n-a avut nicio stație. Efectiv, asta a fost problema. Și ții la fel? Da.